Bună, dragii mei! Bine ați venit la Miha în bucătărie! Astăzi Miha are o nouă surpriză pentru dumneavoastră. Un aluat de foietaj cu unt, bineînțeles. O să fac cu umpluturi diferite. Stați alături de mine și o să vedeți până la final despre ce este vorba. Pentru început, o să amestec apă. Am 350 de ml. Dacă mai am nevoie, o să mai adaug după aceea. Unde voi pune o lingură de zahăr și o linguriță de sare. Direct în apă. Scrieți în comentarii de unde mă urmăriți și eu vă pup și vă salut cu drag. Amestec foarte bine. O să vă fac un desert de vis. Dulce și sărat. Dar aceea mai târziu o să vă arăt despre ce este vorba. Urmăriți video pentru a vedea modul corect de preparare și ingredientele pe parcursul acestui film. Amestec până când topesc zahărul și sarea. Este în regulă. Acum, într-un bol voi cerne făină. Făina trebuie cernută pentru un rezultat mult mai bun. Am aici 500 de grame de făină, dacă mai trebuie mai adaug. O să fac o gropiță în mijloc. Și o să adaug din această făină doar făina și apa. Doar atât am nevoie deocamdată. Amestec până când îmi rezultă un aluat neted și nelipicios. Pun apa pe rând. Și o să vă fac un foietaj de foarte bună calitate. Adaug unt. Și incorporez foarte bine untul în această făină cu apă. Urmăriți-mă cu mare atenție. Rețeta mamei de foietaj. Doar că folosesc unt, nu folosesc untură. Am adăugat și restul de apă, pentru că nu a mai fost multă și nu are rost să rămână. O să mai adaug puțină făină eventual. Voi vedea. O să pun pe masa de lucru și o să mai rământ până încorporez foarte bine untul. Acum rământ pe masă până iasă aluatul pe care mi-l doresc eu. Așa cum trebuie. Trebuie să fie perfect. După părerea mea, frământatul cu mâna este mult mai bun la aceste aluaturi. Orice aluat, dacă frămânți cu mâna, este mult mai bun. Pentru că îl simțim la mână când mai necesită ceva. Putem folosi aparatul, dar mie așa îmi place. De aceea se cheamă pasiune. Să facem totul manual. Încă este puțin lipicios. O să mai adaug puțină făină pe masă. Nu este așa cum vreau, așa că mai trebuie frământat. Aluatul meu este gata, în sfârșit. Așa trebuie să arate aluatul. Moale și foarte bun. Este foarte bun. Îl voi pune într-o puncă și îl voi da la rece pentru circa 30 de minute. Nu mai mult. Între timp o să topesc aproximativ 3 sferturi de pachet de unt. Acum pun la răcit și revin imediat. După 20 de minute la rece, am scos aluatul, îl pun pe masă. Acest aluat necesită mai multe runde de odihnă.
Este un alat foarte bun, așa zic eu personal. Acum o să fac un sul din el. Așa. Și o să-l tai. O să tai. Eu îl tai în 4 părți. Să nu fie atât de mare. Să avem părți mai multe. Dacă vreți, cum spun de fiecare dată, le cântăriți. Eu le fac așa. Pentru familie și cine dorește. Așa arată. Și îl voi așeza pe o farfurie. Direct așa, una lângă alta. Aceste cerculețe. Încă unul și gata. Așa arată biluțele mele. Acum o să le acopăr și o să le las din nou pentru 15-20 de minute să se odihnească. După aceea revin imediat. Dragi prietene și prieteni, aluatul meu s-a odihnit. Am pregătit și o tavă unde voi pune imediat. O să vă arăt ce voi pune. Ok, nu ne mai lăudăm, lăsăm să vorbească de la sine produsul final. O să pun deoparte. Iau prima biluță și pun pe masă și eu voi întinde cu sucitorul. O voi întinde subțire. O să mă folosesc de un praf de făină. Să nu se lipească de sucitor. Și o întind cât pot eu de subțire. Punem făină până când avem foaia dorită să nu se mai lipească de masa de aceea am folosit o față de silicon pentru a fi mult mai ușor. Dacă nu, faceți pe masă cu făină. Efectiv, merge și așa și așa. Întindem subțire. După cum vedeți, se lucrează foarte bine această foaie, doar că este puțin lipicioasă, ceea ce este foarte normal. Punem un strop de făină, doar unde se lipește. Și o să vă fac un foietaj umplut de nota 1000. Am întins foaia, vedeți, este subțire. Acum voi pune peste unt moale. Pun cu unt pe toată suprafața și după aceea o să-l împachetez. O să vedeți ce o să fac. Foarte mare grijă, pentru că nu am voie să-l rup prea mult și iasă ceva senzațional de bun. Până eu în foaia, dumneavoastră, abonați-vă pe YouTube, rețete culinare cu Miha, și intrați în comunitatea mea, comunitatea miha.de pe Facebook. Să vedeți foarte multe rețete delicioase, impecabile. Foarte bune rețete vechi. Moștenite din familie, nimic mai mult. Din dorința de a aduce tradiția familiei mai departe prin aceste bunătăți. Acum o voi împacheta spre interior. Cu mare atenție să nu o rup prea mult.
Este un aluat extrem, extrem de bun. Se întinde ceva excelent. Atât este de bun acest aluat. Încercați rețeta mea cu mare, mare plăcere. Pentru că o să vedeți, este ceea ce trebuie. O să mai ung încă o dată și pe această parte. Acum împachetez spre interior. Apăs invers. Voi unge din nou cu unt. Și acum, așa, ung din nou și aici. Untul trebuie să fie moale, nu trebuie să fie tare deloc, deloc. Cât mai moale, cu putință, să nu curgă. Acesta este pachetelul care arată super bine. Și acum voi pune pe o tavă toate cele 4 bucăți de aluat. Bineînțeles că o să pun făină sub ele. Și așa continui până termin toate cele 4 biluțe. Acum iau a doua biluță. Tot așa până le fac pe toate. Dumneavoastră, până când eu întind aceste 4 foi, vă abonați. Mulțumesc foarte mult pentru ajutor! Dragii mei, am terminat de întins toate 4 foile. Durează ceva, dar merită tot efortul. Acum le voi acoperi cu folie alimentară și o să le las pentru 20 de minute, 25, să se odihnească, după care continui rețeta. Rămâneți aproape, nu plecați. Dragii mei, am scos de la frigider aluatul meu foarte bun. L-am pus la rece, asta mai mult de jumătate de oră. Între timp am făcut altceva. Acum iau o prima foaie și cu făină o să întind din nou. O întind ca și pe cealaltă, subțire și mare. Mă ajut de făină să nu se lipească, având untul, trebuie să mă ajut de făină. Și pe partea cealaltă puțin. Și
Și voi întinde o bucată mare și subțire. După cum vedeți, am întins o foaie foarte bună, subțire, se văd degetele prin el. O să fac din nou cu puțin unt această foaie, dar nu voi mai pune atât de mult ca și la prima tură. Și voi împacheta. Tot așa, aceeași formă. Vedeți că se așează total diferit ca prima dată. Așa trebuie să arate prima foaie. Și o voi pune din nou pe aceeași tavă. O să pun și puțină făină pentru a nu se lipi. O să iau, acopăr și iau cea de-a doua foaie. Faceți cu mine împreună. Distribuiți cu prietenii să vadă rețete culinare cu Miha. Să vadă această rețetă de la Miha din bucătărie. Pentru că este rețeta mea proprie și personală. Așa m-am gândit eu să fac aceste bunătăți. O rețetă veche. Dar puteți să faceți cu untură, dar nu este aceeași rețetă. Este diferită. Aveți pe pagina mea de YouTube pogăcele, rețete culinare cu Miha. Găsiți cele mai bune pogăcele, super pogăcele. Și aveți și cele mai bune haioșe cu untură, cu unturiță. Așa că uitați-vă pe YouTube rețete culinare cu Miha pentru a vedea cele mai bune pogăcele. O rețetă de asemenea foarte veche. Sunt foarte subțire. O să o ung și pe ea cu unt pe toată suprafața. Iar acum luăm această bucată, punem în mijloc și facem așa. Acoperim acest pătrățel. Urmăriți rețete culinare cu Miha, să vedeți cele mai bune trucuri la voi acasă. Să facem delicii incredibil de bune. Așa că o să ungem puțin deasupra. Să vedeți ce bunătate vă fac eu astăzi. De neimaginat. Preparați rețeta și trimiteți-mi poze pe comunitatea miha.de să văd și eu ce rețetă ați făcut de la Miha din bucătărie. Vreau să văd. Așa arată. Super bine. Pun din nou și acopăr. Fac cea de-a treia foaie. Am întins și a treia foaie. Acum voi pune unt. Aceeași procedură. Avem nevoie de un pachet de unt moale, la temperatura camerei și mai moale un pic. Țineți puțin la cald și se va înmuia. Pentru o reușită 100%, va trebui să aveți unt 82% grăsime de cea mai bună calitate. Altfel, nu iasă la fel, iasă diferit. Aceasta este
cea mai mare problemă. Se folosește unt de proastă calitate și rezultatul nu este cel care îl vrem noi. Acum, bineînțeles că luăm din nou aluatul, îl voi așeza în mijloc și voi trage peste el această foaie și îl voi acoperi. Puțin unt, într-un stat subțire, pun cealaltă foaie peste, încă puțin și îl voi împături. Aceeași procedură ca de obicei. Peste tot să fie perfect egal. Nu așteptăm jumătăți de măsură. Trebuie să fie perfect. Uitați aici ce aluat bun am eu. Uitați aici. Cel mai bun aluat cu unt. Perfect. Acum voi întinde și ultima foaie. Tot cu făină. Și urmez aceeași procedură ca și până acum. Uitați aici, este plin de bule de aer acest aluat. Plin de bule de aer, peste tot. Atât trebuie să fie de bun. Faceți cu drag și cu plăcere pentru cei dragi și atunci rezultatul o să fie impecabil. Încercați rețeta. Nu ezitați cât mai repede. Este o bunătate rară. Splendoare și eleganță. Am terminat de întins, voi pune untul. Am pus și untul și acum pun din nou aluatul. Așez frumos peste. Trebuie să vă iasă totul ca la carte, pentru un rezultat impecabil. Dacă vă place perfecțiunea, încercați acest aluat care necesită puțin timp, dar trebuie să-l faceți cu plăcere, pentru că este puțin de durată. Nu merge chiar așa repede cum am vrea noi. Acum invers. Și o să facem niște, știu eu, merdenele. Vă fac și merdenele, da. Acum o să ung puțin. Aceeași procedură. Și după cum vedeți, untul este gata. S-a terminat și pachetul de unt. Și este perfect. Nici nu trebuia mai mult. Nu trebuia mai mult deloc. Să fac peste. Aranjez frumos. Plin de aer. Deci este incredibil. Incredibil. Uitați aici, aluat de super clasă. Uitați aici. Cât aer are în el. Uitați aici, peste tot, plin de aer. Așa trebuie să fie un aluat perfect. Acum îl voi pune pe aceeași tavă și voi da la rece pentru 30 de minute, după care o să-l întind și o să vă arăt ce fel de forme fac eu. Rămâneți aproape. Dragii mei, până se răcește aluatul meu, o să vă arăt ce fac eu ca și umplutură pentru aceste mega foioase plăcințele. Cașcaval, telemea sărată, brânză dulce, un ou. Și amestec foarte bine brânza cu ouăl. Aceasta este umplutura sărată. Este telemea sărată.
Pregătesc umplutura până se răcește aluatul meu. Sare nu mai pun pentru că este brânza destul de sărată. Trebuie foarte bine amestecat. Și o să fac și o umplutură dulce. Nu doar sărată. Fac mai multe variante. Să faceți care vă place. Fac merdenele. Merdenele vă fac astăzi din aluat cu unt. Aceasta este una dintre umpluturi. Cea cu brânză. O să o pun deoparte. Iar aici, a doua umplutură dulce, dulceață de roșii verzi, de gogonele și cu 100 de fistic verde măcinat proaspăt. Aceasta este umplutura dulce, fistic cu dulceață de gogonele. Aceasta este dulceața de gogonele, făcută de mine personal. O rețetă extraordinară pe care o să o filmez și pe ea într-o bună zi. Dulceața de gogonele, fenomenal de bun. Acum o să iau și aluatul. Aluatul meu s-a răcit. L-am ținut la frigider jumătate de oră, 40 de minute. Îl voi scoate din folie. Și o să încep să-l întind cu făină din nou, să nu se lipească de masă. Așa. Și pun făină, dau deoparte toate umpluturile. Am și un nou bătut pentru la sfârșit. Acum întind aluatul cu făină. Am pregătit și o tavă unde le voi coace. Și întind aluatul până fac o foaie subțirică. Nu mai am nevoie de făină deloc. Aluatul meu este aproape gata. Încă puțin și este perfect. Acum voi pune umplutură în aceasta cu gogonele verzi și fistic verde proaspăt măcinat. O să pun pe această margine. Am pus toată compoziția, iar acum voi rula spre interior. Rulez spre interior. Și tot așa merg în față, rulând spre interior. Acum tai bucata. O să ung cu puțin ou. Ung doar puțin marginea. Și lipesc această margine. Așa este unsul. Da? Ați văzut foarte bine. Adun puțin capetele. Dau o formă așa de cilindru. Și o să tai bucăți. Și o să tai așa butoiașe. O să fac butoiașe. Le așez pe toate în tavă. O să las puțină distanță între ele. Bineînțeles. 4 bucăți pe un rând. Încin cuptorul la 200 de grade Celsius să fie încins foarte bine.
Și le voi apăsa cu mâna puțin, fiecare în parte. Le voi aplatiza. Așa arată butoiașele mele. Acum o să fac și cu brânză. Le tai pe din două, pe toate. Și o să pun din umplutură. O să pun cu o linguriță mică, pentru că nu trebuie cu o linguriță mare. Și o să pun pe mijloc, la fiecare individual. Pun o grămăjoară. Dacă vreți cu mai puțină umplutură, puneți mai puțină umplutură. Eu vreau să fie așa mai bogată în brânză, în mai multe feluri de brânză. Cu când sunt mai multe feluri, cu atâta este și mai delicioasă. Aranjez și imediat suntem gata. Acestea sunt merdenelele mele de azi. Și bineînțeles că avem și varianta dulce. Foietaj cu fistic și dulceață de gogonele. Acum pliez așa pe fiecare în parte. Să fie uniform. Foarte finuț, nu apăs tare deloc. Avem variantă dulce și sărată. Pentru dumneavoastră așa arată. Foarte bine. Așa trebuie să fie. O să vedeți și rezultatul final. Cuvintele sunt de prisos. Trebuie să vedeți cum arată până la sfârșit. Urmăriți-mă până la final. O să pun două în această tavă, pentru că mai este puțin loc și o să pun așa. De data aceasta pun și aici două sărate, restul cu fistic. Și acestea le voi pune într-o altă tavă, pentru că nu încap în acea tavă. Acestea sunt merdenelele mele de astăzi cu foietaj din unt. Acum le dau cu ou bătut peste tot, și pe astea și pe celelalte, pe toată suprafața. Am uns cu ou. Acum deasupra o să pun susan pe cele cu brânză. O să presar susan alb. Pentru că vor fi de 1000 de ori mai gustoase. Și le dau la copt. Și o să vă spun cu precizie cât a stat la mine cu tava și cum arată produsul final. Așa arată merdenelele mele. Le dau la cuptor și revin imediat cu produsul final. Rămâneți aproape. Dragii mei, merdenelele mele sunt gata. Arată extraordinar de bine. Uitați aici. Ce frumoase sunt aceste merdenele făcute cu foietaj, cu unt. Să nu vă mai spun cât sunt de bune, deci sunt fenomenale. Coapte, le-am prăjit puțin mai tare. Ascultați aici cât sunt de crocante. Uitați aici. Se rup foaie, foaie, foaie. Cât sunt de bune. Deci au umplutură și sunt perfecte. Perfect coapte, perfect făcute. Uitați aici. Deci atât de bune, nu vă puteți imagina cât sunt de bune aceste minunate merdenele cu 3 feluri de brânză. Nu mai rup pentru că nu vreau să le rup pe toate. Acestea foarte, foarte bune și acestea cu fistic. Uitați aici. La fel de crocante, deci sunt extraordinar de delicioase. Sunt extraordinar de delicioase. Uitați aici. Este golden, tot perfect făcute, perfect coapte. Și nu vă mai spun ce gust bun au. Deci sunt fenomenale. O să gust să vă spun. Mamma mia! N-am mâncat niciodată așa ceva.
Fără niciun comentariu. Comentați dumneavoastră dacă aveți ceva de comentat. Excelent. Și acestea nu mai vorbesc. La fel de bune. Vă mulțumesc frumos că ați fost cu mine alături până la finalul acestei minunate rețete de foietaj cu unt, berdenele și uscături din acestea cu fistic. Cu fistic și dulceață de gogonele. Și până la un nou video, eu vă spun toate cele bune. Pe curând!